Salut lume, bine ați venit la nu știu câtelea episod de Crysis. Deci da, mi-a pus grafica aproape la maxim. Și uitați ce bine se vede. Uitați. Nu am lag. M-a pripit un pic să vă spun și acum chitări noi. Ok, o să fie mult mai tare. Mi-a schimbat ecranul, microfonul, toate. Ok. Nu știu ce lag, înainte am jucat și n-am avut lag. Man, I'm glad you're here. Waiting's Da, been știu creeping că me out. am fost departe, da. Come on in, quick. Dar deschide eu Let's get ușa. these doors locked again. That shit you absorbed at the crash site. It's lit up the suit systems like a pinball. man. Da-te. Definitely Da-te. viral. Stau Same piciorul base în structure pământ. as the nanoweave. Hargreave Ce, must unde be l-am lăsat nuts acolo? playing with that shit like it was Kevlar. Ce să oare Candid Space în schimb armura? Sau poate. So yeah, Tara Deci eu acum Strickland, o să tac. daughter of you know who. Some fucked up shit, right? And Hargreave, well, who knows what's going on in his head? Da, am... Nu știu ce am luat. Nano protocols engaged. Strange. Din cauza la asta, că acum renderez Wait video, da. You're not Prophet! What is this? Who are you? Did Hargreave send you here to... Eu sunt cineva pe care nu te interesează să știi cine-i. Uite-te acolo în filmare. Uite-te și taci. Find gold. Atât, uite-te și That's taci. all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me? Ce? Da, uite-te, ce uiți acolo? Hai că te las acolo în capul tău. Așa-i. Și eu nu-ți vine să crezi. Cu mie nu vin să cred... A, nimic. Cum am stat cu truda mea bocanci ăia? It's all I can do now. You are all I can do. Ce truda mea e acolo? A, ba da, They used to cred că call me Prophet. ți-a picat tătă bai borât pe piciorul tău. Acum îți vine să mergi. Ia-ți dau mâna să mergi în ea. Ce bocanci urâți ea. Pentru armură bionică, Jesus, I can't do this da, bine anymore. se văd toate. I'm not some spec Grafici. ops hard man Umbre. like you... Like Prophet În was. fine. Op, op. Și să știți, contează chiar foarte mult cât de mare sau cât de mic e ecranul. Deci enorm de mult contează chestia asta. Da, acum trebuie să mergem în cămăruță. I'm a geek conspiracy nut, for Christ's sake. Da-te, măi. God damn it! Prophet was supposed to get us out. The Marines were coming for us. Now, Huh. know anything about cephalopods? Hmm? Da. Dumb question, right? Of course you know. Well, you want the dumbed down version? We're getting our asses kicked out there by calamari. Ah, de te uiți aici You la ever wonder what the femei? Aztecs and the Incas felt like when they saw Atunci de ce ți-ai smallpox for the îndreptat first time? fix spre I mean, casa you've seen the aia, spore, aparte? right? Seen what it Ce ai does. făcut la această caracatiță? Prophet Oi keeps la ea saying he ce found an answer to that. Scan complete. neconștiincioasă-i. Uncalibrated Și-a nano merengol. Ce ai făcut? alien tissue Ce? All right. 21%. That suit Oi la ea că nu știe ce face. it's built Oi la ea out of a ce picioare are. self-repairing, semi-organic nano Bă, tu... patented by the Hargreave Rash Corporation. Bă, tu nu mă asculți. Yeah, that Hargreave. Ah, He designed the stuff. aia e fața. Prophet was Spec Nu Ops. asta. Ce truda mea Hargreave e recruited acolo him în to wear the spate? suit, but he went AWOL. Îi bagă Came back tuburi. talking some semi-sane shit, and then Oi la ea that? ce pierdut ăsta. I-am that's crezut că a așa e viral fața. subroutine running in the suit's deep layers. Da. It's like living code. Da. and it's Ha. Ha.
I don't Oh. know. It's like Ha, it's ha, ha, rewriting ha, itself ha. to accommodate something new. Ui! Ui, Fresh nu te data bagi în file, seamă! Ce asta? My best guess? Ah, eu prima oară What când you're am looking văzut, at am there crezut is că e the mașină de biocoding făcut for some cafea. kind of vaccine against the Okay. spore. Pământ. We have to get that stuff decoded. Du-te acolo. Du-te. And I can't do that here. I just don't have the processing power. I need to... Nu. Nu, du-te. Du-te. God damn it. The only place in New York that stuff exists is in Hargreaves' lab on Du-te. Roosevelt Island. The Jos. prism. Ascunde-te. And that's miles uptown. It'd be suicide trying to get there right now with the No. Ceph everything. Eu ți-am zis să stai jos. They're here! Dar nu pot intra. Shit! Shit! Oh. Uitați. Știu, dar nu pot să trag. Get out there and hold them off! Nu. Ăla a murit? Da, a crăpat. Da, în joc, oricând crăpă. A. FPS. FPS lag. De obicei când crapă cineva, îl luăm. Jos. Jos. Dă-te într-un. Nu aici. Nu. Hai, jos. Hai, măi! Mișcă-te! Ah, ia să se mă lăsă nenic. Deci un pac. Ok. Care mai e? Ați uitat să închideți apa. Și? De ce n-a tras apa? Uite. În fine. Ce-a spart ușa de la baie? What? Du-te! Cool! Yeah! Deșteptule! Ce tare a fost! Ok, sar peste partea asta. Profile the fold! Puh!
Da, iubesc cum se vede. Am I've pe că seen a și eu lot of aici am cell văzut pe activity on the ăsta streets pe around the command Bobo post. Spider. Da, Looks like the l-a Ceph văzut. got him spooked. Știu ce ai, știu ce o să se întâmple. church. Știu! I'll see if I can help you bypass security. Imediat o să fiu. Aici sunt oamenii șumei! Hăcea! Te mânca spatele! Uite-ți! Saltaua care ți-a dat-o maică ta! Hui! Up! Oh, people, you are not gonna fucking believe what I gotta tell you now. That Radio. hot combat tech stock in our streets Tanti! is not, repeat, is Tanti, not ești the property moartă! of Uncle Sam. No, no, we got trouble way worse than that. Because Oh! Ce tare! Up! Ce? Ah, crezut că e un câine. Da, stai puțin. Până acum n-am văzut niciun câine. Oh. Nu! Da, aici e. Trude! Nu-i niciunul. Trude! Hop! Hop! O linie! Da! LOL! Ui, ce față are! Ui, la el! Ia! Oh! Ha! Parcă se uită Ciocuș. Ce? Opa! Oh! Ok, deci unde trebuie să merg? Acolo! Ok. Ah! Du. No! Da, se pare că altă cale nu mai am. Adică să-mi iau damage. Oare dacă sară copaci îmi atenuează căderea? Nu. Deci, întotdeauna puteți sări dintr-un elicopter cu scaun sau o plată. Când ajunge jos, săriți de pe ea. Oversight, this is Emerald One. We've got Trebuie multiple să-l Ceph runners approaching checkpoint Delta. Requesting backup. Nu. Copy that. Oh. Holds firm. Ce? Emerald 3 is inbound. Nu vreau să mă bată. Acum e timpul supereroului. Ha. Stile. Bă, nu vă dau. Mă. E muniția abe. Mort, bă.
nu-mi plac terenurile astea deschise. Da. Shit, Brother. it's all changed. Place is crawling with cell uniforms. They've got some kind of executive lockdown going on. Look, I'll need some help getting past security. I need you to create a diversion at the church. Draw troops away from Wall Street. Then you can slip through the emergency access tunnel. Point Meet me reached. at the other end. Ok. Avem un singur lucru de făcut. Da. O să fac. Sunt sigur. Da. Am făcut-o. Am făcut-o. Și vă mulțumesc că v-ați vizualizat. Ha, ha, ha. A, da, aici încheie episodul. Să dați favorite, share, comentarii, și asta a fost pentru ziua de astăzi, da. Deci, imediat o să ajung la emiterul număr de 10 sau deja am ajuns, nu știu cum o să pun episodul, de 10 subscriber și o să încep să fac vlog pe tema Top Games 2013. Nu, toți anii, văd eu. Și vă mulțumesc că m-ați vizualizat. Mai este încă un singur lucru de spus. O să pun de unde iau eu așa, Minecraft și skin-urile și astea o să pun în descriere de site-ul. Și o să pun și acolo serverul. Și să intrați pe el și să faceți ce vreți cu el. Și o să le dau numai celor care se înțeleg bine cu mine. Ok. Și vă spun salut.